Am postat pe o pagină de Facebook, este o pagină de Facebook specială cu proprietari de modelul ăsta de bărci. Se numește Beneteau Cyclades Owners. Și pentru că este o barcă ieftină, de la Beneteau, bineînțeles, că Beneteau nu face bărci bune, face bărci ieftine și proaste, că na, aia e când îți cumperi bărci ieftine. Mă rog, scuză-mă, sunt supărat pe barcă și acum de-aia. Anyway, am postat pe scârțâitul pe pagina asta și mi-au scris cineva, o tipă Laura, că au avut și ei o problemă similară cu barca lor, barcă care este similară cu a mea. Și problema pe care au avut-o ei este că, de fapt, cilindrul ăla prin care trece axul cârmei este susținut de un eșafodaj de lemne care fac parte și din mobilă. Și eșafodajul ăsta de lemne este prins de coca bărcii cu un mastic. Mastic care, bineînțeles, Beneteau, bravo, Beneteau, super, te pup. O să mai cumpăr Beneteau, nu, serios. Se duce naibii după o perioadă. Și pentru că s-a dezlipit tot acest matrix de lemn, s-a dezlipit de coca bărcii, șaftul ăsta nu mai are susținere și flambează. Ceea ce nu-i bine, pentru că s-ar putea să se rupă. Și mi-a scris aici, efectiv, mi-a trimis inclusiv poze cu problemele pe care le-au avut ei și este exact identică problema lor cu ce am eu. Este fix aceeași problemă. Faza este că ei au băgat foarte mulți bani în reparație și au dat barca afară din apă, au schimbat tot tubul de la zero, ceea ce eu nu pot să fac, adică în momentul ăsta nu-mi permit să dau barca afară din apă, să refac tot tubul ăla, adică nu voi putea să fac asta. Din fericire, problema la mine este la început, la ei deja era mai avansată problema, la mine la început, deci trebuie să îmbrac cumva cu fibră de sticlă sau să ajut cumva cu fibră de sticlă structura asta de lemn, cumva să pun peste niște fibre de sticlă să o ajut să fie mai rigidă. O să fie un cost foarte mare și o să fie o bătaie de cap foarte mare. Nu știu sincer ce o să fac. Oh, hai de cap! Va trebui să facem asta până să trecem Atlantic. Nu putem să o facem așa. Adică nu putem să trecem așa. Nu avem cum. Rămânem doar cu fără cârmă. Ce arde? Arde? Păi pentru mine da, că desculță. Dragilor, bun venit pe plaja din Las Palmas de Gran Canaria. Am dat la vârstă pentru că distanța era mult prea mică să mai punem motorul pe dinghy. Mai bine că am pus dinghy în apă, am auzit că un fâsâie, face iese aer pe undeva, clar. E rost de un dinghy nou, doar să știți. Aseară am făcut live-ul și am strâns bani de generator, mă frate. Am pus gol generator și oamenii ne-au trimis bani de ne ajunge și de generator și să-i cumpără și de ei niște ochelari de soare. Deci, are nevoie de soare cu dioptrii. Ochelari de soare cu dioptrii. Da. Special, pentru că ea nu vede dacă... Ea nu vede. Aici ea e oarbă. Oarbă ca un liliac. Dacă nu are ochelari pe ochi, nu banghește nimic. Și acum mergem un pic în oraș. Am comandat generatorul. Vine mâine. Mergem să facem ochelari de Nisei. Mergem să căutăm un Chandlery, să vedem cum m-am recuperat. Clasic, cum v-am zis, de ce vizităm noi în fiecare oraș în care mergem. Un Chandlery. Exact. Mic? 600 de W. Mic. Mic, dar ce se pe mai mare? Dar tot să-ți faci asta, știi? Da, clar. Cu mai puțin spațiu și faci mai multe cafele proaspete, ca să nu... Da? Da. Deci luăm unul mic? Eu zic să luăm unul mic. Lisa, ce cumpărarăm? Filtrul de cafea. Am luat filtrul de cafea nou. Unul micuț foarte drăguț. Unul micuț, da. Foarte ieftin. 30 de euro. Da. Chiar ieftin. Nu, 20 ceva chiar. 25, da. Da. Ce-am mai luat? Salteluță pentru sport. Salteluță pentru sport. Sticle de apă. Am niște sticle de apă ca să bem apă din ele în timpul pasajelor, să nu mai umplem sticluțele mici, pentru că nu avem așa ceva. Da. Niște pantaloni scurți pentru tine. Pantaloni scurți pentru mine. Ce mai luăm? Nu mai știu. Niște medicamente. Ne luăm medicamente de răceală, pentru că husky le-au băut pe toate. Da. Astea. Da. Acum mergem la Chandlery să vedem ce mai putem lua, că mai avem chestii mărunțișuri pentru barcă. Și suntem cam pregătiți de Atlantic. Trebuie să mai rezolv eu scârțitul ăla, firul ăla de scârțit.
Și da, cam aia e. Da, seară înainte să mă culp, mi-am pus un pahar de rom și m-am apucat să mă uit la filmulețe cu și despre fibre de sticlă și am observat că de fapt nu este mare filozofie să pui fibre de sticlă, adică chiar nu e mare chestie. Dacă respecti niște pași foarte simpli, e simplu să pui fibre de sticlă și am decis să o fac eu. Adică nu sunt în momentul ăsta în poziția în care să chem pe cineva și să-i dau 1000 de euro să-mi facă lucrare, pentru că în momentul ăsta va costa cam atâta. Așa că am fost la Chendery, pentru că suntem la Palmas de Gran Canaria și avem Chendery. Am cumpărat fibre de sticlă, toată fibra de sticlă pe care oamenii ăștia o aveau, gen literalmente toate de pe rafturi, tot ce era. Am luat inclusiv niște pack-uri din astea de fibre de sticlă plus rășină și bineînțeles șmirgel, fibră de sticlă din asta mai performantă, asta e cea mai performantă, drăcie de asta ca să scoți bulele din fibra de sticlă, pensule pe care le voi arunca bineînțeles după ce o să se întărească, niște din astea ca să, nu știu cum se numesc, recipiente ca să măsori mixul, altă rășină. Asta este o pudră pe care o pui în fibra de sticlă ca să o faci mai groasă dacă vrei să pui prin colțuri, de exemplu, ca fibra de sticlă să nu îndoi, pentru că ea rezistă când o tragi, dar dacă o îndoi ca o hârtie, se rupe. Deci dacă ai colțuri foarte, foarte ascuțite, trebuie să pui o rășină între ele ca să îi faci cumva trecerea mai lină, curba mai lină la fibra de sticlă. Bineînțeles mănuși și alte chestii pe care le-am mai găsit pe la Chendery, de exemplu, mi-am luat ulei hidraulic, pentru că vreau să schimb uleiul hidraulic din pilotul automat. Am luat steagurile insulelor pe unde vom merge, ca să le arborăm frumos. Avem Barbados, avem Capul Verde, credem că o să mergem în Capul Verde, nu știm exact, Grenada, avem Martinique și avem Saint Vincent și Grenadines. Bineînțeles, o spart un cover pentru outboard, pentru motoraj, să-l pun să nu plouă. De-astea. Faza este că ăsta e bugetul de urgență, adică eu nu eram pregătit cu bugetul pentru investiția asta. Asta a fost urgență, așa că am luat bani din bugetul de watermaker. Am zis, ce să mai, asta e, n-am avut ce să fac, dar este chiar cu adevărat o urgență. N-am ce să fac. Nu se mai termină la barca asta investițiile, nu se mai termină efectiv. Când se repară una, se strică alta. Da, nu, e horror. Chestia asta chiar trebuie făcută. Adică e chiar integritatea bărcii. Adică e posibil să se rupă tubul de la care ține safranul și nu vrei să se întâmple treaba asta. Avem noroc că am prins treaba asta la început. Tipa cu care am vorbit aseară îmi spusese că aceeași problemă era mult mai gravă. Deja ei s-au rupt lemnele, i s-au desprins toate prinderile. A mele încă sunt prinse pe barcă. Problema asta doar ce a început la Samsara, ceea ce e bine că am prins-o într-o fază incipientă și nu apucă să se strice tot. Deci, vestea bună e că scăpăm ieftin, dacă poți să numești așa, nu trebuie să mai dăm barca afară din apă și să înlocuim și tubul de la safran. Trebuie doar să completăm cu niște fibre de sticlă ca să întărim structura aia de lemn care ține tubul de la safran. Și mă, sincer, chiar vorbeam cu Denisa chestia asta azi, dacă nu aveam banii de la voi, nu ajungeam până aici. Deci nu ajungeam până aici. Nu puteam să cumpăr astea, nu puteam să fac multe chestii la barcă. Pe bune, adică voi sunteți cei care faceți proiectul ăsta să continue. Știu că era o vreme în care aveam foarte mulți sponsori și făceam foarte mulți bani, nu mai este cazul astăzi, așa că e ceva ce sponsorizez din banii mei și banii mei sunt limitați, mai mult de câteva mii de euro pe lună nu pot să pun. Chiar nu pot. Și atunci, banii de la voi chiar ajută cu astfel de proiecte neprevăzute. Și chiar vreau să vă spun că suntem foarte recunoscători și vă mulțumim. Voi faceți proiectul ăsta să continue. Și cumva în felul ăsta sunteți și voi parte din expediția asta. Sunteți și voi parte din această experiență. Vă luăm cu noi, pentru că asta facem. Că creăm o barcă
confortabil, o barcă sigură cu care să mergem împreună în Caraibe și mai departe. Eu acum, de exemplu, aș putea să fac reclamă la păcănele. Aș putea să vă bag câte o reclamă la păcănele, știi? Hâți Johnule, și nu ai nevoie de donații. Da. Dar nu vreau să fac asta. Uite, de exemplu, mi se pare sponsorul pe care l avem, Cambly, care și Cambly ne-a ajutat cu câteva miuțe acolo. Mi se pare că se potrivește. Este ceva ce ne este util. Denisei, mie, este util proiectului și este cumva în armonie cu... Dacă ar fi acum să fac reclamă la, știi, la ruletă, n-ar avea niciun sens, niciun logic, nu se potrivește. Dacă era să faci o reclamă la fibră de sticlă? Fibră de sticlă, da. La un brand de fibră de sticlă, da. Sau chestii, un Chandler, chestii pentru barcă. Sau, da, uite, un brand de telefoane, de televizoare, avem aspirator pe barcă, avem chestii care ne sunt utile pe barcă, știi? Dar n-aș vrea să fac reclamă la mizerii și să vă enervez și pe voi și mă simt și eu, că mă simt și eu prost. Și că știu că m-am vândut, că știu că m-am prostituat și nu mai vreau, am trecut de vârsta aia, am trecut de perioada aia și în momentul ăsta vreau să am așa o perioadă. Cred că toți influencerii au trecut prin asta. Toți influencerii au trecut prin asta și vreau să am o perioadă în care efectiv vreau să mă simt împăcat cu mine, chiar dacă fac mai puțin bani, mi-asum asta, dar nu vreau să, știi, să mă pătesc, să mă... Nu mai vreau, m-am săturat și așa. În fine, rant over. Banii de la voi chiar ajută și fac proiectul ăsta să continue. Deci aici vedeți, aici sunt banii dumneavoastră. Citat din Băsescu, dacă îmi permiteți. Băsescu care, by the way, tot marinar și el. Dar acum, după ce ajungem în Caraibe, sper... O să fie chill, nu o să mai... Că stăm 4-5 luni, în 4-5 luni mai faci luna asta câte ceva, luna viitoare câte ceva. Poate o să vrem să luăm un AIS sau vreau să-mi iau un radio VHF. Da. Asta va trebui să-mi iau. Dar din nou, sunt chestii pe care le iau așa. Da, le iei așa o lună asta, ceva, nu mai ai o săptămână și pleci, știi? Și trebuie să-ți iei o grămadă de chestii. Stai tu! Stai tu! Eu mă bucur. Ce te faci, mă? Apoi dacă iese asta de aici. Doamne, Bun, hai să vă explic cum funcționează riff-ul. Practic asta este pânza principală, asta se numește randa sau main sail. Asta se ridică până sus, e pânza principală a bărcii. Dar dacă e vântul prea puternic, tu poți să reduci dimensiunea pânzei ca să nu-ți rupă dracu toată barca și catargul și straiele și riffing. Și atunci ce faci? Trebuie să înlegi cumva pânza astfel încât să-i reduci dimensiunea. Și asta face riffurile. Deci în partea asta, dacă vedeți, la baza pânzei, baza pânzei este legată de mecanismul ăsta de, practic, de boom. Asta este rifful 0, cum ar veni, pentru că asta este baza pânzei. Acum, dacă e legată pânza doar aici, ea se poate ridica toată în sus. Dacă vrei să pui rifful 1, uite aici, de exemplu, ai altă gaură, asta e prima gaură. După cum vedeți, eu am legat rifful 1, deja este legat. L-am legat manual pentru că am avut vânt prea puternic pe drum încoace. Da? Deci dacă am băgat rifful 1, înseamnă că toată partea asta pânzei, toată partea asta de sub rifful 1, nu mai e activată. Ea nu mai poate fi umflată de vânt. Partea asta este ascunsă. Și mergem doar cu o parte, 3 sferturi din pânză. Pot să bag rifful 2, care e în partea asta altă. Ia uite-l aici. Vezi, rifful 2, de exemplu, vin aici și rifful 2 leg fix de aici. Și atunci, practic, am aproape jumătate de pânză activată. Toată partea asta altă, care este sub riff, e ascunsă, e prinsă aici de boom și vântul nu o mai activează. Bun, ați înțeles care e faza. Riffurile sunt la fel și pe partea asta pânzei, dar și pe partea ailaltă a pânzei, de acolo. Că tu trebuie să legi pânza în două locuri. Că dacă o legi doar aici, acolo o să-ți fluture. Deci trebuie să o legi pânza, trebuie să o legi în partea asta și în partea aia. În partea asta vin eu manual și o leg. În partea alaltă, pentru că nu pot să vin manual, fiindcă este boom-ul, da, deasupra biminiului, am niște parâme. În partea altă pânza are același găuri ca aici. Parâmele astea trec prin găuri și dacă trag de parâmele respective, gaura asta vine în jos. Da? Deci, practic, pânza își reduce dimensiunea. Acolo pot să fac rifful din cockpit, aici trebuie să vin manual să îl leg. Și prin boom-ul ăsta vin parâmele de acolo și trec până în vârful boom-ului. Și acolo din vârful boom-ului ies și legăm cele 3 riffuri. Dar eu am 4 parâme. Am rifful 1, rifful 2, rifful 3 și mai am a 4-a parâmă care este practic în locul ăsta. Este echivalentul lui rifful 0, este cea care ține pânza legată de boom. Eu în partea cealaltă, aici nu am un shackle de ăsta de metal, ci am o parâmă care e legată de asta, ca să o țină trasă. Ei, mie mi s-a rupt parâma asta de aici.
adică cea de acolo. S-a rupt de 2 ori în timpul acestei traversări. Asta este parâma, ia uite-o. De 2 ori s-a rupt. Acum nu știm de ce s-a rupt exact. Presupun că e pentru că e destul de veche funia asta. Sper să fie de asta. Am luat funie nouă. Uite, aici am schimbat și culoarea. Acum out-hole o să fie verde de acum încolo. Este o funie nouă-nouță. Este la fel de groasă, dar este, din nou, nouă. Nu este Dyneema aia performantă, este o funie normală, o parâmă normală. Dar o înlocuiesc și sper să țină. Deci da, asta fac în momentul ăsta. Trebuie să bag prin boom, să scot rifurile, să bag asta, e o complicăciune. Fraza este că trebuie să mă chinui pe aici, că uite, are niște, fiecare rift din asta, fiecare funie are canalul ei și are aici o rotiță, nu poți să le bagi oricum, știi? Trebuie să le scot, trebuie să leg una de alta, să le trag până în partea alaltă. E o treabă migăloasă, dar plăcută până la urmă, pentru că știi ce trebuie să faci, nu e nimic, am mai făcut treaba asta de vreo câteva ori, deci da, e all good, boat life. Tot timpul când ești pe mare ceva se strică, tot timpul, și când te întorci port, trebuie să te apuci să repari. Dar na, e casa ta, trebuie să faci. Și am mai pățit o nenorocire. Dinghiul, cum stă aici, mi-a zgâriat puntea. Fii atent. Ia uite ce mi-a făcut. Aoleu. Și fii atent ce mi-a făcut. Dinghiul, cum stă aici, pentru că e dinghiul prost și se desumflă, a ajuns practic partea rigidă a dinghiului aici și cum barca se tot mișca, fii ce șanț mi-a făcut aici. La zi și tu ce nenorocire. Partea bună e că treaba asta se poate repara. Este un gel coat care se poate repara. Și mă gândesc în Caraibe să găsim un băiețaș priceput la așa ceva și să-l punem să dăm de lucru să ne facă și partea asta și mai sunt niște, și de exemplu și aici, și mai sunt niște bucățele de gel coat pe care aș vrea să le repar. Dar da, asta nu era când am cumpărat barca, asta este doar opera mea. Și a faptului că avem un dinghi prost, care se desumflă și atunci practic e fix un cui. Din imaginea dinghiului este un șurub care practic a făcut treaba asta. Mă gândeam să-i maschez șurubul ăla cu ceva, să-i pun pe șurubul ăla niște tenici de ăștia, știi? Sau așa. Să-i lipesc cumva. Pentru că el nu se pune să-l umflăm pe Atlantic 20 de zile, știi? El o să se desumfle oricum, că e prost. Yes. Mamă, e de barcă. Bă, e o barcă de începător până la urmă. Eu n-am mai făcut treaba asta până acum, încerc și eu și uite, până fac, dau gherle de-astea, știi? Că data viitoare știu. La următoarea barcă fi sigur că o să știu, dar acum nu le știu. Deci trebuie să le învăț pe pielea mea. Da, încă o chestie, că am cumpărat, mă rog, asta era pentru fendere și am legat spinnaker pole-ul, improvizația mea și fii atent, cumpărat după 5 zile. Deci după 5 zile de folosit spinnaker pole-ul. Ia uite cum arată. Este praf și pulbere. Deci, trebuie să găsesc o nouă soluție pentru spinnaker pole, pentru că o să-mi roadă orice parâmă pun. El a funcționat, dar trebuie să găsesc ceva mai robust, pentru că o să-mi roadă. Eu practic am legat spinnaker pole-ul de aici, știi? Țac, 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 le-am pus așa la mișto. Și a ros parâma asta. Pe care am dat, nu știu câte am dat, că e specială pentru fendere asta. Ai pus-o pe aia pentru fendere, de ce? Nu, pe că asta am avut-o la îndemână. Parâmă nouă, trebuie să pui una mai veche. Știu, dar n-am avut, asta am avut-o la îndemână și era urgență și naiba. It's a sunny day, we got some time to stay. Hey, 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 and everything's okay. It's a sunny day, we got some time to stay. Hey, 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 and everything's okay. Hot sun, the rain's gone, we gonna have a lot of fun. All our sorrows are gone, a smiling face for everyone. Life can be so beautiful when you stop to judge and hope. Noul meu nod preferat. Nu, are un nod preferat și zice că eu sunt țăcănită. Scria cineva în comentarii, ăsta nu știe să facă nici 2 noduri, să știi, skipper el. Păi știi 3. Nodul de gașă, nodul ăsta, nodul de împreunare. Da. Mai știu, nu știu cum se numește, nodul de așa, 4. 5 noduri știu. Bun. Bun. Asta este rifful 2. Facem o prezentare. Uite, vezi? Ăsta este rifful 2. E legat de aici de boom și ia uite-l cum e de clou ăla legat. Ei, eu dacă trag în jos de rifful 2, clou ăla se apropie de boom. Da. Și toată partea asta a pânzei este ascunsă. Da? Mai am rifful 3 acolo pe care nu l-am pus încă și mai am rifful 1 care e ăsta.
Uite, vezi, acum ai băgat riff-ul, de exemplu. Riff-ul 1 este fix, mai trebuie tras un pic ca să se mai apropie. Și ăsta se numește riff. Adică reduci dimensiunea pânzei. Și pânza în partea cealaltă are la fel niște găuri. Numai că în partea cealaltă trebuie să mă duc manual să o prind de catarg. Pot să-i fac și dincolo un sistem similar. Dar mai am nevoie de niște bani ca să fac chestia asta. Momentan n-am posibilitatea să o fac, așa că o să mă duc să leg manual. Dar aici nu poți să legi manual, așa că este sistemul ăsta de riffuri. E simplu. Acum trebuie să mai bag rifful 3, care e acolo sus, și să cobor main-ul. Ia uite cum se coboară main-ul. Oricum nu stă într-un loc, n-auzi că se bălângăne în continuu, se mișcă. Da, cum a căzut. Cum se bălângăne. Trebuie rifful ăla, ăsta, ultimul, să-l leg acolo. E rifful 3. Și e simplu, vin cu poarâma asta pe aici. Stați? Uite ce s-a stricat ăsta, ia uite, s-a rupt lazy bag-ul. Ui, pam! Nu, ce-ai făcut? Nu, hai că ne învârtim, ne băgăm mâna aia. Aoleu, Doamne! Stai, mă, cum trebuie acum? Hai, dă de bine, că da bine. Așa era bine? Că da bine. Așa m-aș uita. Am reușit în final, am adus Prada la barcă, din banii voștri, again. Ne-am luat și un cuptor cu microunde, a fost 70 de euro, pentru că avem nevoie, că nu vrem să mai încălzim mâncarea cu gaz. Așa că am luat cel mai ieftinache cuptor cu microunde pe care l-am găsit, 20 de litri, dar vrem să vedem de fapt generatorul. Cabluri, este băgat în priză. Și ia priviți-l! Ăsta e! Wow, ce frumos! Noul nostru generator, mă, tati, mă! Hai, că arată bine. Nu că arată bine! Foarte mișto. Pă, mă, ta! Mă, nu mai da, mă, când mă nerotim, mă! De ce te faci, Dacă mă? trag prea tare în puime și Păi iese, nu mai vezi? trage așa de tare, că eu n-am atâta putere oricum. Trage mai ușurel. Eu am mai puțină putere decât tine. După cum v-am spus, n-am avut bani de Honda. Am luat ce am găsit aici. Este un generator de 1800 de W. A trebuit să ne ține. N-avea în el nici benzină, nici ulei. Deci a trebuit să bag și benzină și ulei. Și acum îl vom porni pentru prima dată. Să-și facă compresia frumos, să-și facă să ungă. Și acum, ia să vedem. Ușor, ușor. Mai fac. Merge! Și uite, am scoate fum. Avea șocul pornit, trebuia să-i dau șocul înapoi. Cam gălăgie face. Da, 1800 de W. Acum momentul adevărului. Să vedem dacă putem să băgăm barca în priză și să vedem dacă barca încarcă. Băgăm asta în priză, așa. Și să vedem jos dacă încarcă. 68 de W, 450 de W, 600 de W, 900 de W bagă. A, uite cum bagă. Direct în baterie bagă 900 de W. Avem generator, guys. Mulțumită vouă! Arigato, again! Funcționează, este all good. Dă-mă în baliză, mă. Doamne. Aoleu, Doamne ferește. Astăzi simt că nu m-am alergat. M-am trezit la 6 dimineața. Probleme cu bateria, am pornit motorul, am alergat pe la Chandlery, am dus hainele la spălat, am reparat pe la barcă, pentru că am fost după ulei, am pornit alternatorul, am rezolvat rifurile. Cumpărături la Mercadona, Doamne câte am făcut azi. Am și ochelarii, am dat la vâsle, cred că, deci nu exagerez, deci eu cred că am făcut vreo 2 km azi numai la vâsle, lejer. Pentru că n-am vrut să punem motorul în
în bărcuță, pentru că era complicat. Am spus, hai mă, mergem până facem niște mișcare. A trebuit să facem o grămadă de drumuri astăzi. Deci cred că 2 km am vâslit. Și acum seara ne răsfățăm cu o vită cartofi, ceapă teriyaki și ardei copți picanți. Și bineînțeles cu sparanghel. Și un vin roșu. Doamne, hai noroc, mă pupă hașul. Gata? Da. Mergeam liniștiți, ne apropiem de Puerto Rico, orașul Puerto Rico de pe insula Gran Canaria. Când auzim pe canalul 16, Samsara, Samsara! Ce dracu? Da, ce faci? Un român. Bine, uite, că te urmărim, că alea. Suntem și noi aici cu barca în fața ta. Drăguț, nu? Românii sunt peste tot, mă. Noi suntem ca în Fight Club, știi? Românii sunt peste tot. Ea ne face cu tine cu mâine. Hai că vreți o viață mișto aici. Tot timpul soare, cald, barca-i barcă. Bravo vouă! Da, ăsta e Caraibele meu. Ieșurile în Canare sunt foarte faine. 7-9. Ți-am dat una pe ăsta. Da, am primit apel, mersi. Da, ține legătura cu ăsta. Dacă seara asta vreți, eu ți-am zis, într-o oră, 2, o să ajung în Puerto Rico, dacă vreți să ieșim undeva, nu știu ce program aveți, în funcție de voi. Ai WhatsApp, da? Da, WhatsApp cu nici. WhatsApp. Ok? Bine ați venit! Ciao! Vă găsim, mulțumim de primire! E cea mai frumoasă de până acum! Așa să fie. Da, nu scăpați de românică. O să vă vedeți pe YouTube, să știți, doar ca să fiți informați. Nu e nicio problemă, ne așteptăm. Hai, ne vedem mai acolo, mersi! Pa! Ok, da, vorbim cu plăcutul, dacă nu puteți ieși, da, vorbim pe WhatsApp. Your assumption is correct. Excellent. Hello there. Hello there, the Aussies have arrived! Long time no see. Long time no see time! Did you reverse in? Yes. Nice, that's exactly how I did it. Good job, that's nice. Easy peasy. Nice when there's no wind. That was perfect. Thruster the other way. And that's how you park a boat. Nice. Asta este pilotul nostru automat. Este un Lecombe Schmidt. Brandul este un brand franțuzesc folosit în special de Beneteau. Are motorașul ăsta de aici, care practic ia lichid hidraulic de aici, îl împinge în pistonul ăsta, care, uite, pistonul ăsta, uite cum face, țac, țac, și se mișcă cârma, practic. Ăsta este cel care duce greul, ăsta este cel care virează barca. L-am scos pentru că este fix în zona în care trebuie să pun fibre de sticlă și am pregătit terenul, am scos tot ce era acolo. Acum o să dau cu niște șmirgăl, să pregătesc terenul, să cureț, îl dau cu diluant, îl las așa, mâine dimineață mă apuc să pun fibra de sticlă, dar astăzi trebuie să pregătesc terenul. Și dacă tot l-am scos pe pilot, o să-i fac și o revizie la modul că o să-i schimb lichidul hidraulic și poate și desfac motorașul să văd cum sunt perișorii dinăuntru, dacă sunt uzați sau nu. Dar da, bine că l-am scos, îl am aici, o să am de lucru în următoarele zile. În mod normal, again, asta este un job pe care îl face cineva pe care îl angajezi. Angajezi pe cineva, vine, îți dă jos ăsta, îți pune fibra de sticlă, dar mie mi s-a cerut 1000 și ceva de euro pentru lucrarea asta, deci fără materiale, și am zis nu, o fac eu, numai bine am și content să vă arăt. Menționez că n-am mai pus fibră de sticlă în viața mea, nu știu cum se pune, m-am uitat pe YouTube, am văzut că nu-i mare filozofie, ușor, ușor barca asta o să devină nouă-nouță, să vezi dacă nu. Deci toate se repară, toate chestiile care erau stricate acum le repar.
astea sunt timonele, da? 1 acolo, 2 acolo. Și aici jos, practic, este nu cardanul, este tija asta, cum îi spune, e mai mult de o tijă, e un cardan care merge până jos la safran. Ăsta este, aici, de aici se prinde pilotul automat. Mișcă în stânga și în dreapta, ăsta se mișcă cârma, practic pilotul automat de aici este prins. Și de fapt problema este, uite aici, vezi, chestia asta s-a desprins. Șaftul ăsta, tot tubul ăla, uite-l acolo că îl putem vedea, cred că îl poți vedea aici, ia se vede, uite-l, ăla. Da, ăla merge până jos, ăla este tubul. Dar tubul ăla, practic, este prins de lemnul ăla de acolo din față, de lemnul din dreapta și de lemnul ăsta, care este prins de lemnul ăla, care este prins de, da? Ce trebuie să fac eu este să îmbrac totul cu fibră de sticlă. Lemnul ăsta, trebuie să îmbrac cu fibră de sticlă acolo jos șaftul ăla, tubul ăla, și trebuie să îmbrac cu fibră de sticlă, da, inclusiv acolo pereții, ca să prind drăcia asta de pereți, ca să fie rigidă. Pentru că uite ce s-a întâmplat, vezi? Începe să crape. Începe să nu mai țină, pentru că masticul, uite ăla e masticul nu mai ține. Începe să se desprindă. Și atunci, pentru că n-am mastic, o să pun fibră de sticlă. Unde-l pui? Văd ce pute. Nu e foarte sănătos să inhalezi. Păi, chiar da. Depinde pe mine. Tu de bate fundul. Deci, efectiv, uite și tu reacția chimică. Cum face? Păi și pe parcă o să fac așa? Când îl pui? Nu, faci, nu poți să mă ții mâine, e foarte fierbinte. Reacție chimică la ce? La plasticul ăla? Nu, e substanțele între ele. Vezi că ai de asta limitată, să nu-i rostești așa. Să topi punga. Păi asta zic. Eu nu-ți dau seama ce am făcut rău. Eu cred că ai pus prea multă pudră. E posibil. Deja e gumă. Păi și cum poți să faci? Dacă se întărește așa de repede. Deja e tare, da. Nu vine deloc, știu. Păi și ce faci? Scratching a lot of things. This morning we're going to be demonstrating fiberglass application. It's something I get a lot of questions on. I mean, a lot of questions because it's and make as little mess as possible because this problem. And whether you're doing a boat, and normally you're going to do the bottom of a project first and then go to the top, which means the seams lap over, the seams don't show. Is what we use. It's in the epoxy resin. Fiberglass only, so that your wife or whoever doesn't pick these up, or you're bringing is epoxy or resin. Bă, e greu. Și nu că e greu neapărat. E greu că e foarte strâmb pe acolo, să mă bag în cotloanele alea, mantolovit, tot julit. Trebuie să te bagi în spatele bărcii și zma lemne și e nasol rău, foarte inconfortabil. Fuck! E ceva rău. Dacă mai poți să mai iei de aici, e bine. Oh my god. E rău. Gata? Hai! Tienes que enseñarme cómo hacer. No, ahora no puedo. No, no, ya lo sé que no. Después también es para los calamares. ¿Cuánto tengo que darte? Los 4 euros nada más. 4 euros y estos. Es un regalo para ti. ¿Sí? Sí. Oh, gracias, Ariel. Vamos a ver, espera un poco. Deci, Ariel mi-a dus niște din astea de prins calamari și are ferma lui și ne-a dus 2 papaya. Oh! Nice. Gracias. Ah, Sí, estoy aquí hasta el 22. vale, es hora para yo enseñarte. Si vienes esa tarde por aquí, Sí. 10, una cerveza No, para ti. hombre. Gracias. Muchas gracias a ti. Hasta luego. Nos Gracias. vemos luego. Mira, Ah, está un dulcito. Muy dulce. voy a probarlo hoy. Gracias. Hasta luego. Chao.
Ce drăguț! Nu? Da. Papaya! Vezi, mă, ce bine să te porți frumos cu oamenii, mă. Primești bere gratis, papaya de la ferma lui. Nu, poftim papaya. Oh, ce drăguț arată! Ce trebuie să faci practic este să aerisești sistemul hidraulic, scoți lichidul hidraulic vechi și să pui lichid hidraulic nou, proaspăt, fresh. Și motorul merge și pe țuțuștile astea două, practic sunt gurile de aerisire, pe aici poți să aerisești, să scoți lichidul vechi. Și când ai terminat, le strângi. Bine. Asta este lucrarea. Am întărit colțurile astea cu niște fibre de sticlă și știu ce o să spuneți puriștilor, că nu e bine că am lăsat bule de aer, știu, dar n-am putut, e o poziție foarte tâmpită pe care am aici, n-am cum să stau. Am pus-o doar să mă țină până ajung cu barca asta până în Australia. Am dat jos pilotul automat de asemenea și pe acolo am pus iară, uite, niște fibră de sticlă ca să mai întăresc și zona aia de acolo, unde e cârma efectivă. Acolo la fel, a ieșit destul de bine, uite, da, sunt niște bule pe mijloc. Și am mai pus în partea aia, un pic. Și da, asta este. Și iată că a venit în sfârșit și ziua. Este ziua aceea, ultima noastră zi aici în Europa, pe malul estic al Atlanticului. Mâine începe traversarea. A fost haos zilele astea. Eu am lucrat cu fibra de sticlă o grămadă. Am pus pilotul automat astăzi la loc, nu l-am testat, nu știu dacă merge, i-am schimbat uleiul, nu știu dacă, again, o să văd mâine pe mare dacă merge. Fingers crossed, că nu s-a stricat nimic. O grămadă de pregătiri, shopping de ultim moment, curățenie în barcă, barca încă este cu sus în jos. Eu lucrez la clipul ăsta de ceva vreme. Da, au fost niște zile foarte intense. Sperăm să fie mai chill acum că plecăm pe mare, să ne relaxăm vreo 20 de zile până în Caraibe, pentru că da, atâta va dura excursia, atâta va dura pasajul, 21 de zile teoretic. Acum putem să ajungem mai devreme sau putem să ajungem mai târziu, în funcție de vânt. Dar ne-am uitat pe vreme, condițiile sunt bune, sunt prielnice, vântul este excelent, așa că mâine vom pleca. Traseul este unul foarte simplu, este traseul clasic de traversat Atlanticul, de aici din insulele Canare. Vom merge în sud, către Capul Verde, vreo 5 zile, până când trecem de paralela 19. Trebuie să fim sub paralela 19, pentru că acolo sunt the trade winds, nu știu cum se numește în română, trade winds, habar n-am, probabil alizee. Sunt niște vânturi care bat în permanență dinspre est spre vest. Și ca să prindem aceste vânturi trebuie să trecem sub paralela 19. Deci vom naviga undeva între 19 și 17-16 ca să prindem aceste vânturi și vom ateriza undeva în Barbados după 20 și ceva de zile pe mare. Vreau să menționez așa, voi încerca să pornesc Starlink-ul din când în când, voi face update-uri zilnice, acolo pe Predict Wind, dacă urmăriți linkul din descriere cu poziția noastră în timp real. Acolo să aveți și mici update-uri de la noi în fiecare zi cu situația. Ne puteți urmări, Iridiumul transmite un ping din jumătate în jumătate de oră, deci puteți să știți în fiecare oră unde suntem, că suntem în regulă, care este viteza, dacă înaintăm. Sper că ține lucrarea aia de mântuială pe care am făcut-o, sper că ține și în rest suntem relativ pregătiți, adică nu știu ce am mai putea să facem altceva. Deci când vedeți voi clipul ăsta, noi vom fi în traversare. Urmăriți-ne, poziția live, again, linkul în descriere. O să fim radio silent 3 săptămâni. Nu o să mai postez nimic 3 săptămâni, nu o să mai postez pe YouTube, pe Instagram, pe niciunde. Pentru că vom fi pe mare. Singurul contact pe care îl veți putea avea cu mine o să fie, dacă urmăriți linkul din descriere, cu poziția în timp real a Samsarei. Acum, o să încercăm să facem un mic live de pe ocean când o să fim la mijlocul distanței.
vrem să facem chestia asta. La mijlocul distanței să facem un mic live pe YouTube. Așa că fiți cu ochii pe YouTube, o să anunț pe Predict Wind, o să fac un anunț exact când, la ce oră facem live-ul și o să încerc să intru de pe Starlink câteva minute live cu voi din mijlocul oceanului. Vreau să mulțumesc, bineînțeles, ca de obicei, generoșilor noștri sponsori care fac posibil acest tip de content și vouă, că ne așteptați cu un like și un coment la fiecare episod. Ăsta a fost clipul. Da, nu pot să zic că am emoții, am. Dar mâine începe traversarea și ne vedem pe partea cealaltă.